Bă, luați-mă bă și pe mine și băgă mă înăuntru, bă. Coaie, ăla cum a murit? I can't believe it. I need to get to the Și-o dat să-l distrai, coaie. 10, 9, 8, 7, Bă, Teo, intră mă înăuntru, 5, că mori. Bă, lasă-mă! În pula mea! oh no, not again. Să-mi bag ăla. Evreilor! Evreule! Vino din fruntă, mă! Cine-i acolo? Nu mai e nimeni acolo, se pare. We are Charlie Girl! We can the Tutti frutti te Se poate chelas. de mândru de voi. Ce inamic e ăsta? Nu. Evreule! Tutti frutti te chelas te gileabas. Ia bă. Astor, e acolo, unde e extraction point? Ce mândru fuge cu ea. Unde e Ca cu să extraction vedem point-ul? Teo, în viață, coaie? Vezi, nu te uita la mine cu aia pe față. Ei! Ne dai Băi, Da, și da, cu da, cafea. ne dă damage, ce prost. Așa, atât, hai. Haideți, băieți, suntem toți în viață, e bine. Coi nu Tu poți te să gură, dat David, căcatul că ce mi-a la cine Dave. atât de damage. Bă, nu poți să dat căcatul ce la pe Dave? Ce pula mea face, coaie? Și mi se întâmplă. Nu înțeleg nimic. Da, eu îmi bag pula, coaie. Nu zice nimeni că e ăsta în spatele meu. Dar s-o spawna cu aia în spatele tău, efectiv. A, aici. Da, Uite, bravo, misiunea mea s-a încheiat, că mor liniștit. Vai, Doamne, ce viață grea! Spune-le familiei mele că iubesc! Teo cu mine. Împiedicatul pulii! Bă, dar un om mai capabil nu putea să mă ia pe mine în pula mea. Fugi! Fugi, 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 Acum vino și fugi! ajută-mă să o batem pe Fugi! asta. Fugi în pula mea când îți zic să fugi dacă să fugi! Nu în partea aia! Da, în fine. Aia mare neagră, hă? Aia mare neagră. That's what she said. Așa! Faci acolo și mori. Bă, și stai, nu, David și pula mea, numai noi doi suntem în viață. $20 în pula mea. Auziți? Mergeți după Da. dolarul de $20.000. Bă, vezi că Bă, eu au fac venit, bani. bă, au venit cineva și-o dat cu... Mi-a aruncat de aici, bă. $2.000 bani, care e un pic. Alex, mă împec cu spune să le fii. Bă, vezi că trebuie să pune cumva... Mamă, Ștefan. Mamă, stai așa. sunteți roștru de tot în pula. Faceți acolo, bă. Exact. Putus, bă... Ia mai de jos, mă. Bă, dar nu că Bă, dar stai, sunteți stai, proști, stai, stai, băi. stai, stai. Bă, nu că sunteți proști, sunteți Bagă și puști proști, repede. bă. Ia, lasă la mine. Rău de tot! Fugi, că noi suntem numai noi doi, coaie. Hai că trebuie să-l omorâm, poate. Bă, David, extraction tracker-ul, handicapatule. Bă, Bă, să mă prost, eu sunteți pune mâna retardat, la să mori, pula sunteți mea. retardat.
Dar bă, prost, sunt cel mai proști player cu care m-am jucat în viața mea, să mor eu. Bă, ne batem cu 2 boși singule, o să vă stați să vă căcați pe aici, băga mea și pula în gură, bă. Băga mea și pula în gură. Bă, ce fac? Aici să muri. Ce dracu? Merita să muriți, bă. Eu mă băteam cu Leo cu 2 boși, singur ne băteau în 2, în loc să veniți și voi și vă mor pe amândoi. Cine v-a pus să stați aici, să vă uitați la ce... Unde a dispărut asta? Uite, jos. Am țipat în gura mare că aveam pranga nas cu noi. Și tu să... Și tu faci, boss? Ce faci? Ce tu faci, bă, să te bate cu aia? Bă, ce faci, bă, pulă, că am crezut că sunt blocat. Unde bine asta? Pula cu aia stătea asta, deasupra mea, mă făcea să miros în pizdă, pula. Uai de pula. E $15.000 în pula mea. Uai ce m-a încăcat pe mine până aveam unul hai aia. Păi aici trebuia să fie unde până mi l-ați dus? Păi că l-ați dus în pula mea. Bă, vezi din pula mea că mă pierzi, coaie. Bă, David, în pula mea, nu mă lăsa. Coaie, dar nu mă izbi. Zabalai bunga, zabalai bunga. Frate, Mai sunt mai iteme? hai să mă lași undeva. Nu-ți face să petrecem aventură așa împreună. Dacă mai vorbești odată, chiar că te lăsăm aici să-mi bag porta. Zabalai bunga, bunga, da. Uite, fix e cură, îl bag. Uite, uite așa, îl bag pe cură.